Ți te spinte că profită și simte că dragostea vindecă. Mi-aduc aminte că mii de creștini în declin intrau cu suspin la Sfântul Părinte Iustin și ieșeau senin. Și în afară de sfinți, cine a intuit că democrația presupune să se vândă România? Prostii de vițe, tu te uiți ca vițelul, că nu mai e pic de viață în tine ca șnițelul. De-aia trebuie să le zic la bercenari de vremea în care un țăran român lupta cu 10 mercenari. Cinste martirilor apărători de patrie, că nu i-au speriat nici armele, nici gratile. Nu-s așa special, dar simt că mă identific cu ei, în special acum când ni se fură specificul. Mă gândesc cu dragoste la toți domnitorii ce s-au puzit când au năvălit cotropitorii. Păcând la curenții nu poți emite pretenții, că pentru niște cenți se dau cam toți cu nemții. Uite cum o șutez docenții, studenții, sau sclăvesc la Monsanto pentru subvenții. Incredibil cu câtă răbdare contempli cum fiare vechi nevând țara la fiare vechi. Și îți dau ecumenii, îți vin cu yoga, cu reiki, îndesându-ți Babilonul în pavilionul urechii. De ce plătim toți bogații corporații ce vor cuceri populațiile prin legislație și ne vor lua tot ce iubim dacă nu ne unim și acceptăm că trebuie să ne mai și jertfim? Văd lumea ca pulagăr, rău ca poplagă, dar tu preferi să crezi presa asta scatofagă. Ce tace la comandă, face propagandă și contrabandă cu suflete ce se aduc ofrandă. Încarc arma cu litere când văd vipere ce stau ție, senzația unei Românii libere. Când ei vor colonii și or să ne desconsidere atâta timp cât noi vom ocroti aceste vipere. Încarc arma cu litere când văd vipere ce stau ție, senzația unei Românii libere. Când ei vor colonii și or să ne desconsideră atâta timp cât noi vom ocroti aceste vipere. Doamne iartă-mă, fie voia ta încearcă-mă, numai fă minima și nervii tarcă-mă. Uit cum țara arde și nu doar babele se piaptănă. Cine face o faptă nouă prea face în șoaptă-mă. Și în timp ce toți chefuiesc și pechetuiesc, vrăjmașii de neam și de țară ne șefuiesc, șantajându-ne cu așa zis susținut secuiesc să primim șevron. De-aia vă disprețuiesc marionetelor ce aveți în loc de creier. Ne vindeți și nici asta nu o faceți cum trebuie. De fapt, am tot observat că înainte mai păstrați aparențele, dar acum nu prea vă mai ies pasențele. Șantajabil până măduva oaselor, că nu vă pasă niciodată de pătura joasă. Măcinați de oftică, dar nu suflați nimică. Tremurați de frică și o scăldați ca nică. Ai mei sunt cei mai tari soldați, adică nu pun votul când voi propagați panică. De fapt nu pun votul la vreun fel de propagandă. Destul că-ți vezi tu de prava și faci și gesturi de bravadă. Pare de bandadă când îi vezi dându-se sambă, dai rețetă preparată și asta e mai degradant, bă. Oare ce-ar zice țepeș că miniștrii cumpărați pe nimic ca Remeș și ascund ce-a fost la Zemeș, torturându-și poporul când le spune dușmanul? Pestile mi-amintesc de Eugen Țurcanu, că acest decor ce-l privești un fenomen pitești bine pitit, ca tu să nu ginești până nu ruginești. Te întreb de ce ne trăie nouă MGC, s-o ducem decent. Uite ce-a fost la Pungești recent. Afară din țară cu teroriști ăștia, cu tot cu corectitudinea lor politică paleolitică. Nu s antisemit, doar că încă nu-mi permit să aștept lovitura de grație ca un taur rănit. Nu vreau bomboane, dar nici bombe. Nu vreau catedrale, dar nici să ajung să fug în catacombe. Când ei aproape și-au făcut sediu în guvern, țin mediu sub asediu până vom fi în infern. Vor putere mai mare și or s-o aibă cu răbdare, doar că Dumnezeu are putere și răbdare mai mare. Încarc arma cu litere când văd vipere ce stau ție, senzația unei Românii libere. Când ei vor colonii și or să ne desconsideră atâta timp cât noi vom ocroti aceste vipere. Încarc arma cu litere.